Atât, acest episod este făcut la 5 dimineața, așa că nu se răspunde pentru bâlbâielile mele. Bună ziua, oameni buni! Vă prezint episodul cu numărul nu știu cât din arta de a comenta poze. Și începem cu prima poză, care nu este poză, este gluma zilei. Care este diferența dintre blonde și femei. Oarecare o fi, doamne, fer greu. Blondile sunt proste și leneșe, așa îi. Iar femeile sunt casnice și proste, care nu știu cât de adevărat, dar până. Dacă vreți să râdeți, dacă nu mă interesează. Nici nu știu cine a găsit această glumă tântălaie. Băi! Care pisicii măsea ați găsit gluma asta de oameni proști? Nu știu. Unul din prietenii mei a găsit-o. Dar pe las-o altă acum. Și să vedem următoarea poză. Ce dracu e asta? E un fel de budă cosmonaut care... Uitați, asta cred că e un fel de budă specială pentru gay. Când se pun, le dau o limbă în cur. Și pentru femei, când se pun, le dau o limbă. Știți voi ce? Sau și pentru oamenii normali, când te caci, să închide gura. Și le-ai dat de mâncare. Ce fomist trebuie să fii ca să ai o asemenea budă. Următoarea poză. Stați să o fac mai mare. O, bine că ești pe atenție. Așa. Zoom, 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 zoom. Wow, stai. Deci modul garajul perfect. Deci nu există un loc mai bun în casă pentru a-ți face un garaj. Ce e așa de ciudat? Sus pe acoperiș, în pod, pun mașina, cobor pe scară. Și când intră în mașina, face ca Giant Bond. Și cade spectaculos și moare. Da, bun. Poza următoare. Vă rog. Asta cred că e... Asta e sora sa lui... Ăla... Lui poza trecută. O, mă, nu tu încă. Bun. Poza perfectă pentru... Ce să zic? Pentru un profil de beț. Numai beț poți să intri așa. Sau beat, sau cum se zice corect? Beț sau beat? În fine. Nu am găsit-o la această adresă și mă piși pe adresă. Nu mă interesează deloc de adresa asta, nici nu citesc măcar. În fine. Asta ce... Da, uitați, în loc să vină să scoată mașina care a intrat în sora sa, este și pipă o țigară. Acum mai lipsește numai o țigară aici și să... și... fumul. Da, bun. Da. Aici se mai vede ceva la nu știu ce. Poate drumul. Sau poate umbra drumului. Sau poate drumul umbrei. Bun. Toru. Nu e următorul, că e predecesorul. No. Următorul John Cena vă este prezentat aici. Priviți ce mușchi are. Puternic. Invincibil. Pulos. Păros. No, deci nu poate fi John Cena, pentru că John Cena n-are păr foarte lung. Să vedem. Ziceți voi un wrestler fără show, cu păr lung. În fine. Nu. În fine, nu contează. I want to be a Masha Man. Bine, mă. Asta e, da. Fine. Aici scria când am găsit poza asta că e gay asta, deși nu cred că nu îi.
bebeluși. Uitați aici, doamne, feri. Ce așa kilos de bebeluși? Deci crescute. Serios. Bun. Și asta zău, ce mai, mașină de spălat, cuptor, aragaz. Cred că un fel de lavagie automată. Și următoarea. Da. Priviți. Gay perfecți. Gay perfecți numărul 1. Gay perfect numărul 1. Tata gay. Mama gay. Fiul gay. Fica gay. Fiul mămii gay. Și bebelușa gay. De ce spun că sunt gay? Din simpla privirea pulelor lor, cum este orientată în curul celorlalți, plus că îți vopsiți de culoarea curcubeului, curcubeul fiind simbolul gay. Ne spun că tata are pantofi de femeie, că ăsta are pantofi de motociclist turbat și ăsta are pantofi de clown cu 10 mire mai mari. No, bun. No, o să vedem. Cine vrea să afle cât este de prost? Asta am vrut să scot din știți voi ce? Astăzi, dar n-am din AGP-ul de azi, bine să vă zic, că n-am aflat sau nu am constatat sau ce-a făcut? Cu fetele nu e de glumă, așa că așa. Bun. Cine vrea să afle cât este de prost? Toată lumea? Yeah! Yeah! No, hai, amice, bag 100. No, bun. Calmează-te, e doar o roșie. Yeah, mă. Îmi zice că este doar o roșie, dar asta cred că o stat 10 ori cu curul solar. Că-i s-o ars de... Mai că poți să prăzești ouăle pe ele. Știu că asta sună chiar ciudat. Ce? E ultima poză. E rar. Am crezut că mai avem poze, dar nu mai avem. Este ultima poză cu roșiuța, puricuța, de să sprăjești momița pe ea. Păi, este adevărat. Am ciudat că am citit poezii în loc de poze. V-am zis că e 5 dimineața, vine 6. De fapt 7, da, nu. Și mai că nu dorm. De ce nu dorm? Că nu vreau, că trebuie să mă duc la școală. Și m-am gândit că prima oară să fac asta, după aia să mă îmbrac, să bine că de mâncat am mâncat. În fine. Aleluia, ce urâtă ești. Și ce îi? E ce pula care să bag în cur așa. Bun, înainte de a închide, vreau să vă anunț că voi face o nouă serie numită Sfaturile lui bunicul Gigu. O să fie destul de fain. Și aici am încheiat. Gigu vă salută și vă